Anuala de anul ăsta aduce foarte multe lucruri noi față de alte ediții. În primul rând că stabilește niște standarde noi vis-a-vis de colaboratori și tot ce înseamnă zona de construcții de business, pentru că anuala premiază nu doar arhitectul, ci premiază întreaga echipă, pentru că orice lucrare valoroasă este rodul unei munci de echipă, premiază clientul de arhitectură, premiază dezvoltatorul de arhitectură. Site-ul anualei, pe care vă invit să-l parcurgeți și să-l experimentați, este unul orientat către zona internațională și ne bucurăm foarte mult că anul acesta avem 2 curatori de marcă, 2 danezi. Tema anualei de anul ăsta este intitulată foarte simplu, 2 metri, adică este exact distanța asta socială impusă de pandemie și are o subtemă care ne invită să transformăm în oportunitate tot ce înseamnă criză. Evenimentul din seara aceasta, pentru care îi mulțumim Delta Studio, partenerul nostru de ani de zile și mai ales pentru anuală, evenimentul din seara aceasta reprezintă de fapt deschiderea înscrierii la anuala de arhitectură. Perioada de predare a proiectelor este 18 septembrie, 28 septembrie. Totul se face pe baza unei aplicații. Avem un juriu foarte divers, sunt 4 categorii, fiecare categorie are între 3 și 5 secțiuni. Aceste manifestări ale Ordinului adună energii de a arăta elementele de rezultatele de excelență din domeniu, din profesie. Felicit Ordinul și chiar îl invidiez pe Emil și echipa Ordinului Arhitecților, care are energia și are dorința de a reinventa această formă de organizare a anualei de arhitectură și parcă perioada dificilă a coronavirusului parcă i-a îndrăgit și parcă le-a dat energii să refacă, să reorganizeze anuala în așa fel încât să fie mai interesantă și să adune mai multe energii puse în dialog. Eu vreau să vă anunț că Delta Studio realizează și anul acesta albumul anual de design interior. Coperta albumului de anul acesta va fi semnată de designerul Karim Rashid, care trebuia să vină în mai la evenimentul Delta Studio, care din păcate nu s-a mai ținut. Cu Karim Rashid a semnat un parteneriat și brandul de sanitare Dalet va realiza o colecție de obiecte sanitare pastelate. Sponsorii principale acestui eveniment din această seară sunt Porcelanosa Grupă, Kerama Marații, Laufen Ravac, și sponsorii sunt Alukoningstal, Dalet și Cludi.